Un drum de 2 ore cu mașina din Auckland ne-a dus în orășelul Cambridge, unde ne-am cazat la Valmy House, o casă superbă în stil victorian, clădită în 1901. Holurile și camera de zi erau spațioase, iar pereții plini cu portrete ale șefilor maori de trib din zonă. Acum să vă arătăm și camera noastră. De fapt, știți ce? Făcuserăm prea multă dezordine, sărim peste. Asta e mașina noastră. Arată foarte bine, numai că de-abia încape o geantă. Și un bag de apă. Și un bag de apă. Da. La 5 minute cu mașina se afla Hamilton Zoo. Am văzut rinoceri ai 5 bucățele. Bucățări. Bucățori, da. Și erau drăguți. Ca niște purcei cu por. Cât 10 purcei. Într-un spațiu măricel erau și mai multe maimuțe paiangan, adică păianjen. Din ce am observat noi, aveau câteva activități preferate. Să se hârjonească, să stea la soare și să sară în și din copaci. V-ați gândit vreodată că girafa nu prea seamănă cu niciun alt animal? Întotdeauna stăm cel puțin jumătate de oră să le admirăm atunci când găsim unele la zoo. Ăsta e agouti, un rozător originar din America Centrală și de Sud. Poate sări până la 1,5 metru înălțime, deci ai putea juca basket cu el. Și mai și înoată bine. Pe de altă parte, totuși, a prins gustul păsărilor din Noua Zeelandă și e un pericol pentru ele. Deci, plusuri și minusuri. O specie unică în Noua Zeelandă sunt acești porci cune-cune, care în maori înseamnă gras și rotund. Dacă vă mutați în Noua Zeelandă, puteți lua unul ca animal de casă. Păreau să le placă mult legumele, în special morcovii. Ok, ne mai gândim dacă vrem să ținem unul din ăsta în casă. Am ajuns la Tree Church, undeva lângă Hamilton. Este o biserică, cum îi spune și numele, din copaci. În locul ăsta era așa liniște încât puteai chiar să adormi. De fapt, cineva făcuse deja asta. Ne-am plimbat mai apoi prin grădini, unde am dat peste o oaie merino, care ne-a amintit că aveam o rezervare într-un alt loc cu multe oi, așa că ne-am urcat repede în mașină și am pornit spre unul din cei mai mari magneți pentru turiști în Noua Zeelandă. Călătoria noastră pe insula de nord nu ar fi fost completă dacă nu am fi ajuns și la Hobbiton, platourile de filmare unde s-a făcut filmul Lord of the Rings. Urmează să facem un tur și să vedem Bagan. Cum mergea treaba aici? Obligatoriu îți făceai rezervare online, iar când ajungeai în parcare, grupul tău era preluat cu autobuzul și dus în interiorul fermei. De acolo, un ghid te conducea pe un traseu predefinit, se oprea din loc în loc și îți povestea despre Hobbiton. Pe scurt, în 1998, când Peter Jackson căuta locația perfectă din elicopter, a dat peste nenumăratele dealuri verzi ale fermei ăsteia. Pe loc a rămas fermecat de zona asta atât de asemănătoare cu The Shire, așezarea hobbiților.
În ziua de azi, 44 de case ale hobbiților au rămas aici, fiecare personalizată cu zeci, sute de detalii care să-ți dea o idee despre viața hobbiților din ele. Toată recuzita se curăță în fiecare zi pentru a arăta întotdeauna ca nouă. De fapt, când am zis 44 de case, a fost parțial o minciună. Doar într-una din ele se poate intra efectiv. Celelalte sunt doar fațade, scenele interioare din Lord of the Rings filmându-se în studiouri, nu aici. La finalul turului am ajuns la Green Dragon, taverna în care atmosfera e aproape la fel cu cea din film, detaliile fiind toate la locul lor. Eu beau un ginger ale fără alcool pentru că va trebui să conduc spre casă, iar Tiberiu bea un stout ale după ce termina filmarea. A fost poate cel mai mare tourist trap în care am picat, dar și cel mai mișto de până acum. Cred că a fost printre cele mai mediatizate chestii la care știam la ce să ne așteptăm. Și totuși a fost peste atât așteptări. mai bine. Atât de bine. Asta a fost prima și ultima dată când Silvia a dansat în public, așa că verdictul e foarte simplu. Hobbiton, un succes răsunător și unul din obiectivele de neratat în Noua Zeelandă. În episodul următor din Far From Home, îmbrățișăm un copac, promit că vă duc la Maori.